Bine v-am regăsit! În 1989, un analist politic sovietic avea să-i spună unui general NATO: vă vom face ceva nemaipomenit, vă vom lua dușmanul. Avea să urmeze prăbușirea Uniunii Sovietice. În aceste condiții ne punem întrebarea oarecum firească: a existat sau nu un scenariu elaborat de KGB prin care Imperiul Roșu trebuia să se prăbușească pentru ca Rusia să-și revină la etapa sa actuală sub autocrația putiniană? Sunt Cristian Pohrib. Bine ați venit în Est! Prăbușirea Uniunii Sovietice a însemnat dispariția lumii bipolare. Vremurile se schimbaseră, iar mașinăria sovietică, învechită și reparată de multe ori din mers, ieșea încet de pe carosabilul politicii internaționale. Mișcările pentru libertate ale popoarelor din fostul bloc estic, precum și situarea pe plan intern a liderilor comuniști sovietici pe piedestalul elitei politbiuriste, de unde observau cu greu ceea ce se întâmpla nu numai în republicile unionale, dar chiar și realitatea de la ei de acasă, aveau să determine sfârșitul ideologiei roșii și ruinarea construcției staliniste. Dar cea mai grea lovitură avea să fie dată de occidentali prin lansarea programelor de înarmare spațiale, care au golit buzunarele Imperiului de la răsărit. Deci una din cauzele principale a prăbușirii acestui ultimului de imperiu a fost o înstrăinare categorică, cronică și contraproductivă, dezastruoasă a guvernării, a politbiroului și a structurilor de partid de masele largi ale populației. Această înstrăinare a adus la o stagnare fatală, o stagnare cu căderea ritmurilor de creștere economică și al doilea factor important care se suprapune și care a fost un catalizator, a fost, desigur, goana înarmării, care de fapt, propusă de Statele Unite ale Americii, pe timpul încă lui Reagan, așa numita deci sistem de războaie a stelelor, adică cu niște supratehnologii, care a fost din start o ficțiune, ori Uniunea Sovietică s-a angajat în această cursă, ceea ce însemna că foarte multe resurse financiare, materiale, umane, erau de fapt folosite pentru niște proiecte din start care nu aveau niciun sors de izbândă. 3. Cred că însăși faptul că în interiorul grupului de lideri, înalți, adică funcționari de partid, acești oameni au pierdut ideea inițială care venea de la Lenin, Stalin despre deci, dictatura proletariatului, chestii de genul ăsta. Adică a fost într-o criză de idei, criză de oameni, un grad înalt de birocratizare, care de fapt a produs fenomenul Gorbachev. O sumă întreagă de analize economice care s-au făcut la sfârșitul anilor 70 și începutul anilor 80 au dus la concluzia că Uniunea Sovietică se afla într-un impas aproape total din punct de vedere economic și este vorba despre economia sovietică, care era o economie închisă, respectiv țările socialiste aveau așa numitul caier, unde se făcea un troc între ele, vis-a-vis de produse, și toate aceste lucruri, deci risipa care exista în întreprinderile sovietice, lipsa de competitivitate, lipsa de inovație tehnologică și științifică, și aici trebuie să ținem cont de faptul că Uniunea Sovietică a pierdut în 1984, datorită unei operațiuni a serviciilor secrete occidentale, aproape întreaga rețea de spionaj tehnico-științific din spațiul Europei Occidentale, și lucrul acesta avea să influențeze în mod decisiv capacitatea Uniunii Sovietice de a-și performa economia și producția. Și când spun acest lucru, mă refer la faptul că foarte multe dintre realizările de vârf din tehnica sovietică, practic, erau lucruri furate de către ofițerii de informații sovietici din țările Europei Occidentale. În anumite luări de atitudini, chiar mai menționam că, slavă Domnului, că Uniunea Sovietică nu l-a avut pe Dan Xiaoping. Adică chinezii care au început cu liberalizarea economică, păstrând, de fapt, controlul politic asupra statului. Controlul politic care îl exercită până acum un singur partid, Partidul Comunist. Ori Gorbachev a pornit pe o cale absolut bizară, încă o dată, slavă Domnului. El a încercat să efectueze transferul de putere din organele de partid, din Comitetul Central, pe de o parte de la Moscova, și birourile comitetelor la nivel de republici, înspre așa numite soviete. Probabil fiind ghidat de o idee că sovietele sunt expresia cea mai elocventă a unui sistem cu adevărat democratic. De momentul în care acest transfer s-a început, Gorbachev
Moscova a început să piardă controlul asupra situației, în special în republicile unionale. Este foarte interesant un ferment petrecut în 1972 undeva peste ocean, în Statele Unite ale Americii, când are loc o întâlnire a unor grupuri de industriași și oameni de afaceri americani și cu acest prilej s-a vorbit despre cele două economii, cea socialistă și cea capitalistă, despre faptul că economia capitalistă se concentrează, practic se individualizează, se specializează, în timp ce economia socialistă se îndrepta spre o economie a liberului schimb, respectiv ceea ce era caierul. Prognozele acelor oameni de afaceri și analiști economici din 1972, foarte interesant și foarte curios în același timp, conducea la concluzia că undeva în jurul anului 1990 cele două sisteme se vor ciocni. În urma ciocnirii celor două sisteme urma să aibă loc probabil o implozie a unui sistem sau o explozie. Și atunci este foarte interesant că în jurul anului 1990 Uniunea Sovietică deja părea, din punctul meu de vedere, să fugă de pe câmpul de luptă, abandonase exercițiul strategic de țările Europei Centrale și de Est și încerca reforma interioară a Uniunii Sovietice. Și mai este încă un element foarte prost conștientizat în afara Uniunii Sovietice, occidentale nici nu îl înțeleg nici pe departe, criza de identitate în care se afla Federația Rusă. Rușii în interiorul Uniunii Sovietice la o dică erau nația titulară, imperială, în jurul căruia a fost format acest imperiu sovietic la începutul anilor 20 a secolului trecut, ori erau cel mai crunt exploatați. Deci era perversitatea imperiului. Rușii se simțeau și ei victime ale unui sistem totalitar, cu ambiții globale, iar toate resursele, de fapt, erau folosite în primul rând ale rușilor. Materiale, umane, toate tabela lui Mendeleev o găsiți în această vastă țară. Eu cred că aici, luate împreună, deci lipsa de strategii coerente, înstrăinarea cronică care a dus la un grad înalt de birocratizare, cursa în armării care e foarte abil propusă de Occident, în care sovieticii s-au angajat, și în final faptul că rușii se vedeau și ei mai mult o republică unională decât deci nația care a creat un imperiu și beneficia în rezultatul activității acestui imperiu. Deci, el a fost un colos cu picioare de argilă care s-a prăbușit în câteva zile. Epoca Brejnev a stagnat tendințele de reformare, iar situația era extraordinar de delicată și, practic, conform prognozelor KGB-ului, se putea ajunge la dispariția completă. Și atunci a nevoie de ceva nou și hotărător, atât în arena relațiilor internaționale, cât și în spațiul public sovietic. Conducerea politică a Uniunii Sovietice se rupea din ce în ce mai mult de realitate. La sfârșitul anilor 70, KGB-ul a decis să întreprindă operațiuni urgente pentru a evita dezastrul. Lipsiți însă de marja de manevră din cauza politrucilor moscoviți, ofițerii ruși de informații au decis să ia soarta Rusiei în propriile mâini. Rolul decisiv avea să-l joace, așa cum mărturisea fostul colonel al primului directorat al KGB-ului, Mihail Lyubimov, unul dintre cei mai misterioși președinți ai Uniunii Sovietice, Yuri Andropov. Așa avea să fie pusă la punct operațiunea Golgota, confirmată de unii foști ofițeri KGB și contestată de alții. Ca atare s-a întâmplat un lucru foarte interesant în 1980, cu această ocazie a apărut de curând totuși de foarte multă vreme la Moscova, un material foarte interesant al unui fost colonel în Serviciul de Informații Externe al Uniunii Sovietice, primul directorat suprem, cum este denumit, colonelul Mihail Lyubimov, care a fost în 1980 șeful secției prognoze din cadrul acestui Serviciu de Informații Externe, de fapt, Departament de Informații Externe. Mihail Lyubimov povestește despre faptul că în 1980 conducerea KGB-ului, de președintele Yuri Vladimirovici Andropov, cel care avea să devină 2 ani mai târziu președintele Uniunii Republicilor Sovietice Socialiste, și care avea să fie inițiatorul proceselor din umbră, al procesului de perestroica și glasnosti, acesta a cerut ofițerilor din subordine o analiză privind perspectiva sistemului socialist și a Uniunii Sovietice. Analiza prezentată duce la concluzia că în mai puțin de un deceniu Uniunea Sovietică avea să prăbușească total și baza economică pe care se sprijinea socialismul se va distruge. Sigur că raportul înaintat președintelui KGB-ului a avut consecințe nefaste asupra acestui colonel, în sensul că a fost trecut în rezervă și, pe propriile mărturisiri, 3 ani de zile mai târziu, în 1983, când Yuri Vladimirovici Andropov devenise secretarul general al Partidului Comunist al Uniunii Sovietice, practic conducătorul Uniunii Sovietice, a fost invitat într-o seară și au reanalizat lucrurile pe care le discutaseră în 1980 vis-a-vis de perspectivele Uniunii Sovietice. În urma celor discuții, conform mărturisirii lui Mihail Lyubimov, s-a născut ceea ce
poate să fie o simplă fabulație, poate să fie un mare adevăr, operațiunea Golgota. De fapt, a fost o liberalizare deci dirijată, dar care a fost suficientă pentru apariția unei opoziții puterii propriu-zise. Opoziția care ulterior, de fapt, a creat tot felul de fronturi populare. Dar vă spun sincer, inițial, ghidați de ideea că această reformare a sistemului de guvernare trebuie categoric să fie controlată de KGB și organele deci politice, de către Partidul Comunist, împreună i-au creat mișcări care se numeau în limba rusă, deci DDPP, mișcări democratice în sprijinul perestroicii, cam așa suna. Și categoric erau structuri înființate, controlate de către securitate și în care erau foarte mulți agenți ai serviciilor speciale locale. Operațiunea Golgota avea ca scop prăbușirea sistemului sovietic. După parcurgerea celor 4 etape planificate, care treceau și prin impunerea în spațiul sovietic a capitalismului sălbatic, se plănuia să se revină la o nouă formă de socialism și la reetatizarea marilor întreprinderi din sectoarele strategice ale economiei. Operațiunea Golgota, ale cărei 4 etape esențiale se referă practic la demantelarea Imperiului Sovietic într-o prima etapă, instaurarea unui anumit haos într-o a doua etapă. Într-o etapă a treia, acest haos va fi prelungit pe anumite direcții strategice, pentru că într-o a patra etapă să se revină la un alt fel de socialism. Un alt fel de socialism care să ajungă la putere sau să acapareze conștiințele oamenilor prin alegeri libere și nu ca în 1917 prin lovitură de stat și prin eforturile care s-au făcut de către bolșevici pentru a sovietiza, pentru a introduce socialismul cu forța în spațiul Uniunii Sovietice. Este un adevăr sau este o mistificare, este greu de spus, dar dacă luăm și facem o analiză a evenimentelor petrecute după 1985, deci după venirea lui Mihail Gorbaciov la putere la 11 martie 1985, apar foarte multe lucruri interesante. Sistemul supraviețuia promovând o politică de mici pași, de liberalizări limitate, lipsit totalmente de orice strategie cât de cât adecvată. Deci era vorba despre necesitatea sporirii gradului, nivelului de productivitate a sistemului în această goană din înarmări cu Occidentul, prin liberalizarea, pe de o parte, a sistemului, prin reformarea economiei, și aici au apărut cooperativele. Deci prăbușirea sistemului, complexului militar-industrial, s-a produs doar la începutul anilor 90, odată cu venirea lui Yeltsin la putere și cu acest liberalism, capitalism sălbatic. Dacă facem abstracție de aceste mărturisiri și nu le luăm în considerație, rămân celelalte amintiri, memorii, mărturisiri care duc la concluzia că Iuri Vladimirovici Andropov a fost cel care l-a ajutat și l-a promovat pe Mihail Gorbaciov, l-a impus biroului politic. Sigur, Mihail Gorbaciov era secretar în Comitetul Central Suprem de Probleme de Agricultură, dar el a fost cel care, Iuri Vladimirovici Andropov, care l-a ajutat să devină o personalitate și e foarte interesant că și fostul dizident, fostul defector din Serviciul de Informații Externe Sovietic, Oleg Gordievski, povestește în amintirile sale că pentru aparatul de informații externe sovietic, venirea lui Mihail Gorbaciov a fost o mare bucurie și chiar recunoaște memoriile sale că ei, ofițerii de informații externe, l-au ajutat pe Mihail Gorbaciov, iar vizita din Marea Britanie din 1984, care a creat o anumită aură pe plan internațional pentru Mihail Gorbaciov, a fost o vizită pe care KGB a pregătit-o în cele mai mici detalii și amănunte pentru ca să fie un succes și nu o ratare. Și atunci este foarte interesant, mai ales că personajul acesta, Iuri Vladimirovici Andropov, rămâne învăluit în mister, în ciuda faptului că se știu anumite lucruri despre el. Este foarte greu de spus care a fost rolul cu adevărat al Iuri Vladimirovici Andropov în procesele de perestroica și glasnosti, dar pot să afirm că el a fost inițiatorul sau el a dat semnalul pentru reformarea Imperiului Sovietic. Acest Lyubimov, care este cunoscut ca un bun scriitor, de fapt, și care are o experiență foarte mare în calitate de agent al serviciilor de recunoaștere a fostei Uniunii Sovietice, de așa numită departamentul numărul 1 a fostului KGB, nici pe departe nu avea nicio șansă să exercite nicio influență. Acest plan Golgota este și ca codul Da Vinci, adică pentru a impresiona naivii, vă spun sincer. Trăind aceste timpuri, cunoscând din interior situația, mă aduc foarte bine aminte că, într-adevăr, KGB-ul semnaliza, el având acest păinciniș foarte dens, cunoscând situația din teritoriu, era unica sursă de informații cât de cât veridică, secrete de altfel, pentru Politbiroul, adică pentru oamenii care erau în funcție și erau abilitați să ia anumite decizii. KGB-ul era foarte bine informat, dar categoric nu era chiar în stare să propună niște strategii
de supraviețuire atât de radicale și catastrofale. Un lucru foarte interesant, apropo de rolul lui Vladimir Andropov în aceste evenimente, este faptul că în timpul lui s-au lansat câteva acțiuni care aveau să culmineze mai apoi în timpul lui Mihail Gorbaciov, dar tot în timpul lui, aparatul de informații sovietic, la 4 iulie 1983, KGB-ul adoptă o decizie foarte interesantă, și anume ca sistemul rețelelor de agenți să fie excepțional și puțin numeros. Deci, practic, KGB-ul se pregătea pentru marile și viitoarele confruntări din spațiul Uniunii Sovietice din cadrul a ceea ce a fost perestroica și glasnosti. Câteva legi inițiate în timpul președintelui Andropov aveau să fie adevărate provocări pentru mentalitatea rusească. Cea mai grea lovitură a fost însă dată în iunie 1983 printr-un decret care reducea numărul de indicatori impuși prin plan întreprinderilor. Efectul acestui decret avea să explodeze însă pe timpul lui Gorbaciov prin adoptarea legii întreprinderilor. În aprilie 1985, Mihail Gorbaciov lansează pentru prima dată în spațiul public de discuții al Uniunii Sovietice ideea de accelerare a dinamicii dezvoltării sociale-economice a Uniunii Sovietice, pentru că mai apoi să apară și termenul de perestroica, iar în 1987 termenul de glasnost, adică această restructurare a Imperiului Sovietic, a economiei sovietice, a vieții social-politice din Uniunea Sovietică nu se putea face decât printr-un proces de transparență. Lucrurile sunt extraordinar de interesante în acest punct de vedere, pentru că totuși în timpul mandatului lui Iuri Vladimirovici Andropov ca secretar general al Partidului Comunist al Uniunii Sovietice au fost puse în acțiune, s-au derulat câteva acțiuni care aveau să zguduie societatea sovietică și mă refer aici la campania antialcoolică, cunoscută fiind dependența sau mai practic zis gradul de alcoolizare al cetățenilor sovietici, faptul că existau, de exemplu, miliția urmărea pe toți cei care fugeau de la serviciu și dacă îi prindeau că își cumpărau vin sau vodcă, erau aspru sancționați. Deci era o situație foarte ciudată în acest punct de vedere. Pe lângă acest lucru vine și acțiune împotriva mafiei uzbece, la care se adaugă legea întreprinderilor din 1987, în timpul lui Mihail Gorbaciov, prin care directorii de întreprinderi puteau să ofere mai mulți bani, să ofere prețuri, deci salarii mai mari muncitorilor, să mărească prețurile la produsele lor, produse care aveau un anumit grad de competitivitate. Se zice acum că, uite, erau niște scenarii, catastrofe, în care KGB-ul atotputernic, la odică, deși cât de slab a fost, încă o dată vă spun, au demonstrat evenimentele din 91, inițiate și când KGB-ul a pierdut imediat controlul asupra situației. Ori, în acest sens, cred că venirea lui Putin, această politică de preluare a controlului asupra câtorva domenii de importanță strategică foarte bănoase pentru elita de la Moscova, care și pe timpul Politburoului, membrii Politburou personal erau responsabili, controlau activitățile, venea de la Lenin, Stalin și încoace, în domeniul petrolul, armamentul, diamantele, aluminiu, nichel, tot ce era gazele naturale. Tot ce erau resursele naturale, fiindcă Federația Rusă este foarte bogată în aceste resurse și toate tehnologiile erau folosite în industria armamentului. Acești oameni controlau fluxurile de bani. Ori partidul controla, într-adevăr, plenar, integral economia. De fapt, KGB-ul nu mai putea controla ceea ce se întâmpla atât în exteriorul Uniunii Sovietice, în statele fostului lagăr socialist, cât și în interior. Că nu mai aveau puterea din cauza acestui capac politic pus peste serviciile secrete, nu mai aveau nicio influență. Există și această opinie? Există, foarte probabil. Un lucru este sigur. Intervenția sovietică în Afganistan în 1979 s-a făcut în ciuda faptului că atât KGB-ul, cât și Serviciul de Informații al Armatei Sovietice, GRU, Ministerul de Externe, Ministerul Apărării, au propus să nu se intervină. Decizia a aparținut în exclusivitate biroului politic, adică unui număr restrâns de oameni din Uniunea Sovietică. Sigur că în acelea condiții este foarte posibil ca aparatul de informații sovietic, atât militar cât și civil, să se fi simțit frustrat și ca atare să se nască o mai mare apropiere între ei și ideile de reformă pe care la vremea respectivă președintele KGB-ului Iuri Vladimirovici Andropov deja le nutrea. Un lucru, din punctul meu de vedere, un lucru este destul de clar. KGB-ul a fost implicat în procesul de perestroica și glasnosti și este foarte adevărat că politrucii de la Moscova au împiedicat sau, mă rog, aceasta era situația, împiedicau ca anumite informații esențiale să ajungă pe masa liderilor la un anumit nivel sau, practic, liderii respectivi refuzau să ia, în ciuda informației pe care le aveau, refuzau să ia o decizie. În Occident, nimeni nu se gândea la faptul că ruinarea Imperiului era făcută chiar din interior, în vederea renașterii sale ulterioare sub o altă denumire, care încheia, de fapt,
operațiunea Golgota. Informațiile au fost contradictorii și analizele au fost la fel de contradictorii. Au existat foarte mari divergențe între, de exemplu, directorul CIA, Robert Gates, și cel care se ocupa de biroul de analiză al URSS-ului din CIA, Mel Goodman, vis-a-vis de ce se întâmplă cu adevărat. Robert Gates a fost pe principiu că nu sunt decât o întâmplare și că nu este un fenomen profund ceea ce se întâmplă la Moscova, pe când cel de la biroul de analiză a mers pe ideea că lucrurile sunt chiar profunde și că Uniunea Sovietică cu adevărat se reformează. Deci au fost informații contradictorii și interpretări contradictorii. Cert este că memoriile foștilor ofițeri de informații americani, publicate în 1990, precum și discursurile președintelui sau intervențiile publice ale președintelui George Bush după 1990 au dus la concluzia că totuși Statele Unite ale Americii au fost surprinse de această rapidă dezagregare și dezintegrare a Uniunii Sovietice. Eu cred că Putin, cu această echipă de foști generali și colegi de-a lui, veriga medie, căgăbistă, care de fapt a venit și acești numiți silovichi de la Moscova, pe de o parte, ei încearcă să revină la un model, la o piramidă care i-a creat, în care ei au fost educați. Ei nu au altă mentalitate decât a controla anumite resurse și a se îmbogăți. Uitați-vă toată mizeria cu această atac cu gaze asupra Ucrainei. În realitate a fost o operațiune de acoperire pentru a plasa o companie intermediară care se numește Rosukrenergo și prin care se spală banii. Ca să concluzionăm, a fost Mihail Gorbaciov sau nu o matroșcă în mâna serviciilor secrete ruse? Părerea mea personală este că da. Și există foarte multe informații și foarte multe date, chiar dacă facem abstracție de mărturisirile acestui Cornel Lyubimov și respectiv operațiunea Golgota, chiar dacă facem abstracție de această operațiune Golgota, există atât de multe mărturii care duc la concluzia că ofițerii de informații externe sovietici au fost implicați profund în restructurarea Uniunii Sovietice. Întâmplător sau nu, la Moscova astăzi, majoritatea anturajului Vladimir Putin provine din ceea ce s-a chemat cândva primul directorat suprem al Uniunii Sovietice, respectiv Serviciul de Informații Externe. Dacă într-adevăr există, operațiunea Golgota nu s-a încheiat. La Moscova se vorbește de un al treilea mandat pentru președintele Vladimir Putin.